Dragilor, ne aflăm la Nibiru, dar ne aflăm după gard, pentru că încă nu este deschis, este în construcție. Nu mi s-a permis să intru, totul e privat, e în construcție. Oricum, din ce văd din afară, va fi ceva foarte frumos și mare, imens. Stați să mă dau puțin mai în spate ca să vedeți, ca să vedeți de unde filmez. Pentru că efectiv nu mi s-a dat voie, a fost și la poarta principală. În schimb, vedeți acolo, e o... Stați să se focalizeze puțin. E o imensă scenă. După mai este o scenă, sunt fel de tobogane, atracții, se vede, se muncește în continuu. Eu sunt sigur că o să fie ceva extraordinar. Aici la Nibiru, la Costinești, bineînțeles. Aici e zona unde se vor plăti biletele și cam așa va fi intrarea. Așa preconizez, nu mi-a spus nimeni nimic, doar încerc eu să cred că așa va fi. Haideți, poate ne vedem pe aici. Dați o distribuire dacă doriți.